Te caut, Iisuse, te caut, Iisuse, tu știi și mă crezi, de când m-a dus nașa la Sfântul Botez. Te caut atunci, te caut, prin viață, de când eram prunc la mama în brață. De atunci te știu că mama încânta de tine, Iisuse, și așa mă dormea. Te caut din leagăn, Iisuse, tu știi, că așa mi-a spus mama cu mulții copii. Cu ochii albaștri, senin ca și cerul, să caut prin viață, să aflu misterul vieții și al morții și al tot ce se poate, și să aflu seninul și binele în toate. Te caut, Iisuse, de-atunci de micuț, când mama de mână, în bundă de sculț, m-a dus pe la slujbe, desculță și ea, cu rochea pe față, ca așa o purta în zile de praznic. În rest o întorcea, că n-avea sărmana să-și cumpere alta, că noi eram șapte, plus dânsa și tata, moșu, bună, cățelu și pisica. Și până se împartă, ea n-avea nimica. Și tot era bine, zicea că-i sătulă, că are în suflet mâncare destulă. Îi țin minte vorba când mă ținea în poală, că omul e mai bun când rânza-i mai goală. Te caut, Iisuse, flămând și ostenit, prin rugă și posturi te caut smerit. Te caut afară și în casă și în mine, și plâng și mă supăr când nu dau de tine. Te caut prin codri, la deal și la vale, și tare mă tulbur când nu-mi ieși în cale. Te caut prin toate, că așa mi-a spus mama când m-a dus la școală de mână sărmana, că ești pretutindeni în munci și în câmpii, în fructul ce leagănă grâne și vii, în oamenii lumii, femei și copii. Azi nu mai am mamă, ci dorul mă pasă de mamă, de tată, de frat și de casă, că din tot ce-a fost, nimic nu mai este, și totul îmi pare o tristă poveste. Casa părintească, nu mai am pe nimeni să mă mai privească. Dorul să-mi aline, când îndurerat mă întorc la tine. Iisuse Hristoase, cel fără început, primește-mă, Doamne, cu tot ce-am avut, cu mama și tata, surori și frați, cu cei ce mai suntem și cu cei răposați. Și mă rog, Iisuse, bunule că poți, om și Dumnezeu, iartă-ne pe toți. Și de toată lumea, te rog, ține seama, mântuie, Iisuse, că așa mi-a zis mama.